Bună seara, felicitări, încă un pas spre promovare, ați băgat șampania la rece, bănuiesc. Mulțumesc frumos, da, am băgat-o, suntem pregătiți, dar jucăm fotbal, încă jucăm fotbal, venim de plăcere, jucăm chiar până la final, chiar dacă suntem matematic campioni, etapa viitoare dacă o să câștigăm, suntem matematic campioni, o să jucăm până la final, că noi venim de plăcere și doar atât, e frumos competiția, am 5 meciuri de când sunt aici, sunt de puțin timp că am avut probleme, am jucat și eu în Liga 2, am jucat și în Liga 3 și am promovat și cu Juventus în Liga 1. Îți place aici la Victor? Da, îmi place foarte mult. Am fost plecat, acum am revenit și e ceva, adică joci arbitrii, nocturnă. Cum a fost în seara asta? Ai marcat primul gol cu un șut puternic și ai contribuit la gol. Da, în seara asta am știut că o să fie un meci greu, i-am urmărit adversari, că asta e avantajul, putem să-i urmărim, putem să ne uităm pe YouTube la meciurile lor. Și știam ce echipă au și am zis să-i surprindem un pic, să-i luăm cât mai repede, că pe urmă am fost doar cu rezervă și era mai greu pe final de meci, chiar a fost un pic greu, dar e la 4-0, 3-0 sau... Cum veți sărbători? Ce pregătiți pentru sărbătoare? O să facem toți o masă frumoasă, să mergem undeva tot să sărbătorim. Băutură, vă dați seama că ăsta e nivelul acum, numai nivelul de profesionalism. Să facem o masă toți cu familie, sigur, 100%. Mulțumesc.